Nu înțeleg, dar unde îmi lăsa? Dar cine sunteți dumneavoastră? Spuneți la oameni, cine sunteți dumneavoastră? Sunteți din Băcioi? Eu? Da. Cine sunteți? Domnul Gosu, spuneți pentru ce m-ați invitat aici? Pentru că nu ai ieșit. Dați-mi voi, mă invitați dumneavoastră. Noi ne-am adunat și formăm un grup de inițiativă. E clar? Facem adunare. Grup de inițiativă și fel de inițiativă. Pentru revocarea primarului din Băcioi. Lămuriți la oameni cu termeni populari ca ei să înțeleagă ce înseamnă revocarea primarului. Răspundeți țărănește, nu așa. Să scoatem afară din primărie pe domnul primar, ia ca pentru șif. Și cine să fie locul dumnealui? Aveți o candidatură mai bună? Dacă le afară, ia și mătale. Dar și unul sat și radio aici să și... Dar și așa l-am dus mai bun? Ăsta și mai bun primar. Vă cheamă normal nu veniți, dar au venit am și arată. El are un an jumătate decât activitate, după ce se știe. Are el mai bine ca dumneavoastră. Da, trăiți aici. Da, știți că mă lese să mă cheamă. Știm noi și el face voi. Vine om la primărie și vă știe ușoară de gospodinii. Să vedem care e problema lui. Pentru că m-a invitat să formez un grup de inițiativă, trebuie să fie careva motive. Înseamnă ceva nu merge bine în sat. Dar ce merge? Ea spune când vine televiziune ce nu vii în fața la oameni să lămuresc, dar faci și chinouri de astea. Eu am ore de primire. Ai ore de primire, dar de când te-au chemat, ce n-ați venit? Când v-au chemat oamenii ăștia, s-o grămădit. A fost televiziunea la primărie, care Dar e de ce problema? n-ați venit să vă arăte frumușel, așa e ca cum stați cu telefonul și ala, sunteți în fruntea satului, Doamne ferește, și cine Domnul sunteți? Guțu, ta m-a invitat pe mine sau Da, dumneavoastră? normal că te-ai invitat, dar Fiecare și expune părerea. Noi nu suntem din sat sau și ești, Doamne ferește, urici pe mâini cine ești? Cum poți să începe asta dacă la mine oameni... Ascult, ai venit și ascult, nu ești, Doamne ferește. Vă dăm voie să vă Pur înregistrați. și simplu eu vă citesc ordinea de zi. V-ați găsit, domnul, ați venit și gata, sărit în cap, gândeți, suntem, Doamne ferește. Hai închide. Nu cine știe! Domnul oameni care au venit cu alte întrebări încoace, nu numai matale este aici cu gunoi ăștia, dar sunt oameni care au venit cu alte întrebări. Dar cine a fost probleme astea cu bâfșii primari, cu viitorii primari care ascigă? Bâfșii primari nu băga lumea în beșe, dacă la urma urmei. Frate, eu și ăsta în beșe în genunchi, lasă nimeni, nu poate să-i facă nici. Înțelegi? Nu poate să-i facă nici când vine gura la tine. Capul în gură! Asta-i dau capul în gură dacă să-i rupe. Înțelegi când și nu mă doare nici, dar vine și-o bătu joc de oameni. Stăteam în el și de genunchi, înțelegi? Frate, ăi, Frate, ăi, la cu mine nu pot să rup, eu să lămuresc. tu ești puță ruptă la urma urmei dacă ți-ai Hai dă-ți termină vorba, bun? Foarte frumos. Hai deșteptule, dar și-ai venit tu ți-ai Răchiu la primărie și văd că oamenii Tu știi ce se întâmplă și tu mergi în sate și tu mergi în cap la oameni și gata. Și vine aici cu tața, randeașă, scatia mai că n-avem și migrai aici. Stăți alcoholi și te-ai Așa au fost, ori nu așa au fost. Așa au fost, așa au fost. Cum încet o întrebat, închis că am lege și nu mai chema pe mine, dar ai chemat ProTV-ul. Așa, dar bine, lasă-i să răspundă, că au venit în fața zală. Și ei. Toată lumea are greșeli. Tu față de mine tot ai greșeli. Ei, și greșeli, Ți-am tărit postane pe ploaie și pe țânțari și tu nu ți-am plătit. Nu ne-ai plătit, nu ne-ai plătit. Domnul că ați dreptate, E dreptate. Omul ăsta a venit și gospodar, gata. Altul, ați scoate mai pe Isa și mâine te pune pe tine. Ai să nu crezi ceva de ani, nici tu ne și pune. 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 Dar nici nu întreabă și-o primare, Nici nu bun, că fiecare sapă groapă în altul. Nici tu ne și pune. Dar eu spun și drept, eu nu rătăvesc. Eu spun și drept. Fiecare nu-i bun. Băi, care nu-l pune, dacă nu are gânim, nu-i pune niciodată. Ce închis cura la oameni? Închis-o, când îi vine ce-i spus și nu l-ați șoartă tot atunci. Dar trebuie să fie, dar și fie, unii și fie, scos pe primărie, unii și fie. Ce ia, și treaba ta, la dânsul l-am ales primarii, că-l mie la urma urmii, dânsul l-am ales primarii, nu închide cura tu. Și tu, bă, ce nu mai fi băi de loc? Cine primari? Tu ți-am dat, tăi! Eu am știe unde și ești tu! Mam!
Lasă-ți pe tine ești, Brania, lasă-ți urmă să spune, nu trebuie să ne mintești. Ce să știați dacă nu aveați nimeni n-ascultă? Nu trebuie să... Ce-ați făcut voi de oamenii ăștia? Trebuie să faceți păreață pe toată. Ce-ați făcut voi de oamenii ăștia? Ce-un bivul ăia? Spui voi la conducere pe ce spui, tare? Sunt lumea așa din casă, să temi să ia să-și caște gură. A tu nu, că vă duci și ți-ai, ia spune numai cum îl faci. Ia spune cum ai fost la păsărică și ai zis că dacă te mai văd la judecată, îți rup capul, picioarele și ai să întorci mine, că iau înapoi. Păsărică, vin la mine. Păsărică, vin încoace. Au fost aici la tine. Și ți-o spun, spune gura mare la tețat. Spune cum a fost. Așa, lasă audă și primărie, că ei nici nu știu să râdă. Jumătate de ani faci adunare, oameni buni, puteți să-ți cumpărați, puteți să-ți plătiți. Cine a crezut? I-am muctat-o. Tați! Ia deci primarul, ieșeți! Nu pot vorbi de numele statului. Că dumneavoastră, când s-a adresat la dumneavoastră persoana în parte, ați trimis-o cuvinte mărunțele. Unde ați trimis-o? Nu a fost poftit numai el. Nu a fost poftit Consiliul și oamenii tot-o trimis. Și că adunarea care noi am convocat-o, să vă spună, feta și leacă. Și eu zis că cine m-a anunțat la aici în sat. Ia uite miliția pe loc ca să înregistreze amușrea. Absolut normal. Așa-ți vorbește. Așa-ți vorbește, domnul vice-primare. Omul ăsta mie, oamenii nu știu, tu ieșit șor să-i, că Garica-i pidaras, dar ești și să-i. Apoi și aia este om mare, ești știep. Dar nu mai înjurăm, dar fior să așa auzit, eu repet cuvintele lui fior. El a dus răspundere pentru ce a vorbit. Nu mai să duci răspundere tu răspundere, cum îi zici răspundere? Eu n-am vorbit cu doamna. Ce răspundere duci netale în satul? Ce să cap satul? Ce răspundere duci? Pleacă în pista, mă, așa-ți vorbește. Eu n-am vorbit cu Nu, o vorbit tata, o vorbit că eu m-am pregătit normal. Dar nu vorbesc cu vă, dar nu vorbesc, că nu vorbesc cu nimeni. Mergeți pizdați, spăreți oameni, dacă vă duci acolo, am gata cu voi. Vă ce vă adunare? Mulțumesc frumos, așa sunteți de amabil. Sunteți așa de amabil. Băi, omul în pieș a fost și noi avem martori și noi dosarul ăsta să-l scoatem în lume și să-l arătăm să-l facă toată Moldova. Așa, pe noi nu interesează, de piești, nu interesează noi ăștia, nu interesează noi ăștia. Băi, frate, eu stat în pieș și de nu-mi plătesc și ei o grade și voi nici nu faceți, băi, nici nu faceți, băi. Terminați cum vorbesc ei. Nu, măi, mă doare inima și suflet. Voi să fii, băi, noi rășim cu noi aici, Dacă ești să vor să dirigeze satul. A este că grup cel care vândut pământurile în Bășoi. Dacă ei este să-și facă oameni buni. Dați-mi... Da. Băi, lasă-i nu trească, nici ești gata. Haideți, dați-mă dacă o lămurire. Ia spune, domnule, dar eu n-am. Auzi, domnule Uitați-vă care e situația. Ei v-au adunat aici. Noi am înțeles. Foarte bine că ați venit. Scopul lor este ca să strângă semnători, să fac referendum, să mă dea pe mine jos, să mă dați jos. N-are nimeni namerenia. Încă spune de cel de primul, nu dispune că fac un referendum. Este a doilea referendum. Referendum pe stat nu poate fi două, numai unul. Poate, poate ce Dar nu fie. Așa. Bun, dați să le dăm voi lor să vedem care e scopul lor, pentru cine au invitat. Și în primul rând, puneți semnăturile dumneavoastră, trebuie să știți pentru ce puneți semnăturile. Că ei o să folosească semnăturile dumneavoastră în instanța de judecată. Bine că voi nu vă folosiți. Nu-i spus oameni buni, dacă nu au spus că veniți oameni buni încoace, cum îi spus unii tot? O scădem când avem și nevoie de la Camzău. Cine o zis? Cuvintele mele, Code, așa o zis. Domnule, noi toți suntem de la Camzău și eu fac parte din sectorul Hatem de ce avem și nevoie de. nu întreb să iei. Apoi să iei, ca neșa, cu da denul. Ei, cu da denul. Zic că oamenii au venit Să iei. Valera, el la tine carmară, Oameni buni, haideți să ascultăm pe dânsii și să vedem ce vor ei. Le dăm voie să ducă și noi rămânem cu problemele și vă răspund la toate întrebările care eu sunt pregătit.
Nici o problemă. Nu le-ai spus, parcă singur ai spus că atunci când a dat de seamă, când apa până la anul nou și după anul nou o team în jos. Apa unde e? S-a dat atunci dare de seamă. Ei, noi am venit când ne aducem banii de Moișoș și ne punem nouă în nas. În nas ne puneți nouă. Noi cu sfalta Noi am venit aici, nu Dar cu apă eu îți dau apă, vină cu stere îți dau apă. Lasă omul să spune ce faci. Și vrei tu, băi? Și eu îți hotărăsc întrebarea ta? Că eu că ești un copil la el, dar eu înghit toată viața am înghit să trebuie să râși, dar tu ai venit cu caietul ăsta. Toți ai oamenii ăștia de Și moi dacă dai în partea asta, mâine n-ați putut de-am, așa-i? Mâine n-ați putut aici. Are 2 ani când nu dau putere. Luați ai oamenii ăștia de ce? Dar mie tare și ei, băi. Luați Dumnezeu să mă iei și la deal. De la deal de sat. Dar și ne oprim aici. Și ne oprim aici. Băi, ai hârtie. Tu ai hârtie. Da, dă-i voi. Du-ți capul, ai hârtie, du-ți capul. Dar ce vrei tu să-i zici? Ce mai frumos, e așa e? Și omnită, să arăți care hârtie, du-ți. Hai hârtie, du-ți la toalet. Au de ce nu au donat ei pe mine. Eu să-i înghit asta de o... Noi am venit pentru gunoi. Dar restul eu nu știu și întrebările lor. Ia uite hârtie. Luați, domnul polițai, luați oamenii ăștia și hotărâți întrebarea singur. Nu-mi trebuie. Dar noi n-avem poliția, Nică. Ei apar, băi, ei ne apără pe noi, băi. Nu ei ne apără pe noi. Dar și degeaba veniți Noi fără sfadă, fără să urle ăștia aici. Dă-le pași. Lăsăm, le dăm posibilitatea ca dumnealor să expună și mă invitați pe mine. Nu, măcar domnul primar e venit să rășești cu gunoi, uite încoace. Domnul primar, uite încoace, măcar e venit să rășești cu gunoi, da? Rășeți cu gunoi, nu cu ești care vrea cu Noi ne lămurim cu dânsii și... Hai, lămuriți și facem ceva cu gunoi ăsta, ziceam, noi nu mai putem. De 10 ori vă întreb, poate o întrebare. Mă, decât noi să-mi dă spune, primarul vii și să răsădim împreună. Aici, pe 2 ani, să și noi păduri, să fim un bibă, noi, să mă ducem în pădure și să o avem acolo. De asta dorim. Înțelegi, vă, noi spune. Iertare, poate noi în gunoi. Aici sunt milioane de oameni, băi. Apoi sfalgă, dar și în pădure. E că ne tați în Tenerea și aveți paie dar noi avem copii. Noi întreb pădure. Oameni buni, le-am dat posibilitatea să expui pentru domnilor. Domnul primar, Hai, ascultați-mă. În primul și în primul rând, dumneavoastră vă interesează gunoi ăștia. Noi avem o decizie prin care decizia Consiliului ca să scoatem serviciile de colectare și de evacuare a deșeurilor din comuna Băcioi, să închidem gunoi ăștia și nu mai deschidem alta. Așa, pentru mâine e preconizată, stabilită ședința Consiliului. Pe ordine de zi este pusă proiectul de decizie care spune că începând cu 1 iunie, Dar și să-l ascult el, pe noi nu vrem să ne asculte, trebuie să asculte. începând... Păi, dar eu oamenii se ascultă. Eu vreau să discut în mod. Deci eu venit să discutească aici. Așa, stimați consăteni, Dar și cine nu știe? stimați consăteni, am propus pe ordine de zi un proiect de decizie și sper foarte mult că Consiliul o să mă susțină. Oameni așa, dar el și-a venit aici și povestește. Dar când e chemat să vii, dar nu când vrea el. Înțelegi, o grămăciu ce nu venit. Alexandru, Ce-a tăcut până amuia? Ia că mă Ce-a tăcut până amuia? Păi dacă nu a fost bivol, cine a fost că nu trebuie de știepțul ăla? Noi până nu a fost Cine a să scris că n-a fost bivol ăi, de știepțul ăla? Auzi-ai, crietă! Auzi-ai, lagăr. Auzi-ai, lagăr, de bobi! Haide, ui, dar ce nu spui întrebarea ca cei care i-au tărit bivol în scenarii 8 ani de zile, ca pe niște balani amuia așa la scenarii ăla? Întrebarea lui fraitul! De ce nu spui întrebarea? Fraitul că eu
puțu buțuruțul ăla, toată cu mietri, vei! Fratele l-a vrut în ești, fratele i-a fost bărbate și l-a vrut să meargă sub schinarea lui, dar restul care sunt niște șobolani s-au dus pe schinarea lui, ei! Șobolanii, nici șobolanii care merg în schinarea la Garica, amu e așa în schinarea lui, ei! Ești neptule, ei! Wow! Stimați consăteni, asta este o cerere depusă la primărie. Este o cerere depusă la primărie de către domnul Guscu. M-a invitat aici la ora 18:00. Dar și ocazia, nu faci sobranii! Așa. Nu faci sobranii, te chemat! Pe ordinea de zi mâine este pusă un proiect de decizie cu privire la, începând cu data din 1 iunie, gunoiul ăsta este închisă. Da, că acum m-a dus 2 ani de zile. Macaroane puneți pe urechi. E ca 2 ani de zile. Chine gura de voi să vorbească. Ca așa. Chine gura de voi să vorbească. Tot ai venit și ai spus, oameni buni, cum mă puneți pe mine? Faci o părească. Închide tu gura acolo, da. Închide gura cu șlem, taci. Dacă luați băieți omul ăsta. Primul rând, noi trăim în gunoi, nu tu. Până închide gura. Până am unul s-o săpnică. Alți băți s-o venit aerul la nas. Închide gura. Băi, închide gura și eu, da. Eu asta închid gura, bled. Nu băieții ei aici că te-a luat și te duci în Păi, apă. dar termină cu băieții tăi ca să stau, ca să te duc amu și unde, să te duc. Uite, miliția aici și el, bled. Luați-i omul. Închide-mă gura și eu, da. Faci-o la mine, ce vrei acolo. Băi, nu-i trebuie. Și crei tu până mână? Haide mă muzărul că nu te trebuiești. Haidem la solu, hai să luăm ca împreună, mă, să luăm, dacă o scoptim. O scoptim luat. De ce te schimbați? Te schimbați și luat, cadea, mă, până mă erai bandirof și le Dar aveți acolo, aveți acolo. Dar nu ce faci? Drum acolo, nu. Du-te Dar acolo, taci, măcar. Dar și vrei tu, eu Mie că nu vreau să taci, măcar. Nu l-ai chemat pe toți să-ți fac eu sobranii, trebuie să fie când o venit televiziunea, înțelegi ce te faci. De ce nu a venit el? L-am chemat, a fost televiziunea în primărie. Băi, bădei, alaltă e ce-ai grăit. Scoate e, eu cam atât scoate, și alaltă e ce-ai grăit. Nu alaltă e ce-ai grăit. și urcă aici. Băi, nu urda, eu slăburie că Cine e? Петр Гарика скинали в офтанге, зели там ушли, да. Serios, da campeon și o balane, la Pетr Garika скинали, și mai șeca скинали, a lui. Nu faci caște pura pentru schemi. Așa vorbește. Omul ăsta să-l trăiască. Să spui Ia filmează, că toți filmează și Cum matale, nu ți-e rușine fața procurorului? filmează, te rog, Mă știe cu și nu l-ai văzut. Domnul Andrei, eu am fost primărie, cum tale? Ia, mă lasă făcut primărie, că mâine pe mâine schimbă, el se duce. Давай rămâneți, tot așa în sat. Grăiește, dă-i pace, dă-i pace. Asta e treaba pișalarchele pe știești cum o să radă la tine. Cine m-a invitat pe mine? Eu personal. Tu personal. Ți-am pus hârtie pe masă. Da. Și te-am invitat personal matale și ai venit la adunarea mea care eu am făcut-o cu oameni. Asta nu tot lumea. Da, eu am făcut adunarea mea cu oameni. Matale la adunarea asta nici nu ai dreptul să caști gura, înțelegi? Deci și să spun ce trăiesc eu, de cum să știesc eu din foaie, dar nu și treaba tu. Nu și treaba lui. N-ai nicio treabă. Povestește la oamenii cum așa să fac. Cum am cumpărat? Povestește. Unde e acolo? La care puț ruptă am cumpărat pământul eu? Și care puț ruptă eu l-am amăjit personal? luat documente. Câte hectare de pământ am eu personal femei? Unde este? Dar ce le-ai dat înapoi și dat banii? Cum mai le-am dat înapoi? Băi, dat Dacă bani. i-am dat omului bani și i-am dat banii înapoi. Dar pe dacă nu are... Noi am dat Вы спорезте цату. Персонали, Спорезте цату. Dacă voi ascultați Haideți facem așa. Eu vă dau lămurire și aici ține de gunoi, știi? Dacă vreți, eu am făcut tentative mai multe ori să fac adunare, dar ba la serviciu dumneavoastră, ba alte motive. Nu vin oamenii, nu a venit. Dar el a fost folosit în moment și chema donat în oameni. Nu tu, oameni, spui așa ceva. Haideți, dar Noi am adunat oamenii ăștia, nu tu spune. Băi, rușine, oameni buni, ia-te, vreau să vorbesc cu dumneavoastră și v-am mai amăjit încă o dată.
Oameni buni, ia ca așa șivă. Tu i-ar de tine v-am amăgit? Și tu i-ar să mai amăgit? Cunoaște până la 1 iunie. Da, конечно, 32 iunie. Mâine la orele 8, Da, la 8 16:00. Domn primar, Aveți posibilitate, veniți la ședința Consiliului, să-ți marturii că o să fie emisă decizia cu la închiderea Groiestei. Vă mulțumesc! N-ar scureță, n-ar să aducă de-am. Da, n-a să Vai da cu omul! Oameni buni! Nu, acolo, uitați-vă care e situația. La mine e treaba. Adem la bani, hai lasă-i cu ele de la poliție. Dar la ea de acolo, tot e cu voi. Dar la ea de acolo. Domn primar, dar la ea... Dar eu te-am considerat frumos și ala se mai domn primar, dar la ea tot e cu noi. chestiile mele. Am seama eu. I-a întrebat, dar la Bobin, tot așa și văd că nici nu vrea să răspundă. Acolo ea la înceală, tot aici, nu este cop. Eu consilierul, a venit unde? Dar ce, dar sunt fotografii că el deșartă consilierul vostru cunoaște? Cu noi? La poliție? Tot din Buzi. Ești consilier? La ceale mare ești. Le auzi de Elisapir. Alții aș spun. Ce vezi? Ce? Tine, da, dar pe ieșit. Ești mare în ceale. Dar poate că ești consilier, e bric pământul. Cine ești? Tot aici în sat trăiești. Dar vă pare că cu 2 taxiuri în sat sunteți de găleoi. Ce? Pe zamă. Ai 8. Fotografiază cucica și ea de acolo ea. Sper pe așa că se putem număra în fotografie. La școală, cu mare Dar du-te deoparte, acolo și fotografiază.